O să încercăm și noi să zicem o rugăciune de mulțumire că Dumnezeu ne-a mai dăruit încă un an și iată-ne în această zi festivă pentru întreg neamul românesc, nu numai din cotarele acestei români, ci dincolo de cotarele lui. Și pentru că doar Dumnezeu este Cel care ține toate în viață, în ființă, o să începem cu o rugăciune de mulțumire. Apoi, pentru că avem în mijlocul nostru și Dumnezeu l-a întărit cu sănătate și cu înțelepciune pe directorul școlii de azi, dată pe domnul profesor Țesuian, o să ascultăm un cuvânt din partea dumneavoastră, ca să ne ancoreze, știu, rânduiala aceasta a zilei de 1 decembrie, un scurt cuvânt al ierarhului nostru, iar după ce vom face rugăciunea aceasta de mulțumire în Sfânta Biserică, după ce vom auzi acest cuvânt, vom încerca să îi punem o coroană de flori la mormântul locotenentului Nicolae Vacarie, într-un mod simbolic, prin el închinând recunoștința noastră față de acești înaintași care, prin jertfa lor, au făcut posibil timpul acesta de libertate, timpul acesta de mărturisire a identității noastre, Sfânta noastră Biserică și Dumnezeu. Mulțumim domnului viceprimar, Butucar, pentru că a avut dragoste să vină în mijlocul nostru în această zi. Prin prezența Dumnealui simțim prezența, eu știu, întregii conduceri locale a primăriei noastre și, eu știu, în această legătură dintre instituția bisericii și instituția primăriei, nădăjdim să găsim punctul comun, numitorul comun, care să ne facă ca să ne bucurăm de șederea noastră în această comună și, eu știu, și prin jertfa noastră, prin munca autorităților locale, să putem să creștem valoric această comună. O să mai lucrez cuvântul meu. Programul liturgic cel obișnuit pentru ziua de astăzi, dragilor, vă aștept la Sfânta Biserică de la ora 16. Joi, de asemenea, punem început zilei liturgice de cinstire a ierarhului Nicolae, arhiepiscopul Mirei Dorinchei. Vă aștept la Sfânta Biserică de la ora 16 și vineri program liturgic obișnuit de la 8:30 până la cât va rândui Bunul Dumnezeu. Duhul adevărului, care este în mine, și tot ce este în mine.
împărăția, puterea și slava a Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Cu pace Domnului să ne rugăm. Pentru pacea de sus și pentru mântuirea sufletelor noastre, Domnului să ne rugăm. Pentru pacea toată lumea, pentru bunăstarea Sfintelor lui Dumnezeu Biserici, pentru unirea tuturor, Domnului să ne rugăm. Poporului român prin marea lui unire într-o singură țară românească și creștină. Și ca pe Domnul Stăpânul și Binefăcătorul te slăvim, îți cântăm și te lăudăm și iarăși căzând înaintea ta mulțumim, rugând cu milință nemăsurată și nespusă ta milostivire, ca precum ai binevoit a primi atunci rugăciunile robilor tăi și cu milostivire i-ai împrednicit ale se împlini cererile. Așa și de acum înainte învrednicește a spări într-o dreapta credință, în dragoste cea către tine, cea către aproapele și într-o toate faptele ce le pune și a dobândi ale tale binefaceri împreună cu toți credincioșii tăi. Mântuiește-i de toată reaua întâmplare, dăruiește-le pace și liniște. Dă, Doamne, dregătorilor noștri Duhul înțelepciunii și al iubirii de oameni care întărește popoarele și le înalță. Înnoiește în inimile judecătorilor Duhul cel drept care luminează și învață tot adevărul. Revarsă în păstorii sufletești ai poporului tău Duhurile pădării de sine pe care le-ai dat Sfinților Tăi ucenici apostoli când i-ai trimis în lume la propovăduire. Insuflă ostașilor noștri bărbăția și vitejia cea sfântă a dragostei către Dumnezeu, către aproapele și către țară și pe noi, pe toți, ne împredicește să sporim în faptele cele bune care fac pe oameni după chipul și asemănarea Ta. Pomenește, Doamne, pe toți eroii, ostașii, luptătorii români din toate timpurile și din toate locurile, căzuți pe câmpurile de luptă în lagăre și în închisori, pentru apărarea patriei, credinței strămoșești, pentru întregirea neamului, pentru libertatea și demnitatea noastră. Auzi-ne, Doamne, precum ai auzit cu milă și rugăciunile părinților noștri, când chemau ei ajutorul și durările tale asupra lor, asupra țării acesteia în care se preamărește al Tău nume. Și ne împredicește pe toți ca totdeauna mulțumire să aducem cele prea bune să grăim și să scântăm ție celui fără de început al Tău Părinte și prea Sfântului și de viață Făcătorului Tău Duh, Dumnezeului cel slăvit în ființă. Slavă ție, Dătătorului nostru de bine, Dumnezeule nostru, în vecii vecilor. Amin. Slavă ție, Hristos, Dumnezeu, Dumnezeu noastră, slavă ție, Să-L trăiască. La mulți ani, cu sănătate, sănătatea Domnului.
conducătorilor țării noastre, mai marilor orașelor și ai satelor, iubitoare de Hristosoase, de Doamne, sănătate, lungime de zile, îi ocrotește într-un mulți și binecuvântați ani, mulți ani trăiască. Tuturor celor pomeniți la Dumnezeieștile liturghii, robilor Tăi, Doamne, ce sunt de față la această slujbă de mulțumire cu toți cei dragi ai lor, tuturor celor ce îi purtăm în inimile și în cugetele noastre. Dă-le, Doamne, lungime de zile, sănătate, îi ocrotește și îi binecuvintează într-un mulți ani, mulți ani trăiască. Să nu trecem în uitare istoria acestei țări și faptele uimitoare pe care bravi ostași români căzuți la datorie cu arma în mâini și gândul la Dumnezeu le-au așezat la edificiul României Mari. Dragi români, vă reamintim că Marea Unire de la 1 decembrie 1918 a fost serbată în zi de duminică. Dobândim prin aceasta o semnificație simbolică ce ne duce cu gândul la învierea Domnului nostru Iisus Hristos din moarte și la reînvierea națiunii române din negura uitării. După 101 ani de la răsunătorul eveniment, ne regăsim din nou, în zi de duminică, omagind faptele nemuritoare ale românilor de altădată, cu speranța că și generațiile de astăzi a celor care conduc destinul acestei țări, va lupta pentru unitatea, libertatea, demnitatea și prosperitatea românilor de pretutindeni. Iar aceasta, cu atât mai mult cu cât, la sfârșitul acestei luni, vom comemora numele celor care, cu gândul la libertate, și-au sacrificat viața acum 30 de ani, pentru ca noi, astăzi, să ne putem exprima liber gândurile, să avem acces la educație, să călătorim liber, să ne putem bucura de frumusețea acestei lumi binecuvântate de Dumnezeu. Cu inima la jertfa curată,
și cu gândul la idealul Marii Uniri, să rugăm pe Hristos Domnul să primească rugăciunea pe care am înălțat-o astăzi, duminică, 1 decembrie 2019, și să ocrotească România și pe români, păstrându-i în unitate de neam și de credință, și semnează Ioachim, arhiepiscopul Romanului. Stimați participanți, astăzi toți românii sărbătoresc ziua de 1 decembrie, Ziua Națională a României. Anul acesta se împlinesc 101 ani, ani ce au trecut din ziua de 1 decembrie 1918, când la alba iulie adunarea națională a hotărât în unanimitate unirea Transilvaniei cu România și formarea României Mari. Unirea Transilvaniei cu România a constituit înfăptuirea dorinței seculare de unitatea poporului român, pentru care au luptat și s-au jertfit mulți din înaintașii noștri. În fiecare an, Părintele Lăzărel Sinel depune coroane de flori la monumentul locotenentului Macarie, ca semn de omagiu pentru eroul care împreună cu armata română ne-a eliberat satul de sub ocupația străină. Sărbăm cu mare bucurie ce neamul nostru și-a dorit, înfăptuind o mare Românie ce va trăi la nesfârșit. Stimați participanți, niciodată nu uitați, noi suntem români, noi suntem aici pe veți stăpâni. Scumpa noastră Românie, Dumnezeu cu tine fie, România-i țara noastră, Dumnezeu să o crotească, mii de ani să dăinuiască, urmașii să o moștenească. La mulți ani România, la mulți ani români! Celor prezenți la această sărbătoare, le urez multă sănătate și mulți ani fericiți. Vă mulțumesc! Mulțumim! A fost un cuvânt ca o rugă al domnului director, chiar dacă dare straie de slujitor la... Dar așa am simțit cuvântul acesta și sper ca să se împlinească gândul și noi, așa cum spuneam și la cuvântul evanghelic pe care vi l-am spus, sperăm ca în această unitate să putem să creștem și să putem să ne desăvârșim și duhovnicește și, de fapt, să ducem și valorile acestui neam către copiii noștri, eu știu la culm cât se poate de la. Mulțumim mult pentru că am fost împreună rugători la acest moment. O să vă rog să ieșim afară, depunem o coroană de... sau niște coroane de flori. Eu știu modul nostru de a ne arăta recunoștința față de aceștia. Apoi, dacă domnul director o să deschidă o oră, o să intrăm și într-o horă a unității de neam și de mărturisire și apoi vă aștept în Sfânta Biserică la un pahar de vin și la un pahar de suc. Să, eu știu, continuăm atmosfera aceasta de sărbătoare.
acum vă invităm la ora 1. Because